E corect, înțeleg. Ce ne se întâmplă acum? Pământ. Deci inconștientul meu îmi spunea foarte clar, șterge-o din gardă. Fic pe Lidi, unde noi ne ducem? Da, noi nu știm. Nu pot gândi mai mult decât în termen de 30 de zile. Dacă aici și cel mai grav, că el crede că el face bine. Și intră în dezacord total cu legile naturii. Și se întâlnesc doi oameni, pentru care dragostea înseamnă lucruri diferite, dar eu numesc dragoste. Pe oprește și uite în care păduri te reheși. Câte zlămănit toate sistemele mele de apărare. Privește în ochii lor. Ce vezi? Ce vezi în ochii lor? Privește în ochii lor. Ce vezi? Ce vezi? Să fii lupul printre oi, sau aia ce aduce lupul între noi. Privește în ochii lor. Începe nota 2. Nimic măcar au rămas. Asta a rămas de la nota 2. Da, nu asta. A schimbăm noi și aici tot. Totuși m-a răzgândit. De ce? Nota 2 ca copil. Aha. Nu, e brand care o capitalizat. Eu știu o regulă în brand capitalizat. Păi da, și trebuie să rămân în nota 2, da? Da. De acord. Da. Codaion o să folosim mai în altă parte. Așa, m-am gândit eu subiectul ne-a venit fix acum. Pentru că eu l-am răscolit filmările trecute și acolo e biluzele acolo. Și deci mă interesează pe mine. Cum de împlut gol. După ce el a fost dezgolit tot. Înțelegeți ce mă... Da, eu înțeleg. E vid mare. Da. Și de obicei vidul ăsta e cel mai greu de susținut. Și cel mai important e să nu vrem să-l umplem. Hai să... Tu mai bine mă puteți să... Hai să nu putem să explic, da, închidem aici. să explic. Bine ai venit la Cogaion, Angela Stafi și Vadim Cușnir. Da, da. Golul nu trebuie umplut. Hai să explic. Deci în momentul în care în viața noastră se întâmplă ceva, de obicei se întâmplă o anumită criză. De diferite tipuri poate fi. Ea poate fi financiară, ea poate fi personală, ea poate fi de sănătate. La un moment dat, ceea ce trăiește fiecare dintre noi este ca un hău, un gol. Și greșeala noastră este să ne ducem repede să, cumva, să punem la loc. De ce spunem la loc? Pentru că noi ne simțim psihologic zic vulnerabili în momentul ăsta. Parcă, eu îi zic așa, că parcă ești descarnat, știi? Senzația e că tu mergi fără piele prin lumea asta. Și asta e cel mai dificil. Dar pentru ca să creezi o nouă structură a ta, Asta tot mai de acolo? da. Pentru că e o anumită structură care se dezosează, eu o să-i zic așa. Ce înseamnă structură care se dezosează? Tu, cel vechi, nu mai existi. Da. Tu, cel vechi, mori, într-un fel. Asta e o moarte mică, așa se numește ea. În care nu mai funcționează tiparele, schemele pe care tu le-ai folosit. Ele nu-ți mai dau sens. Ele lucrează, dar nu, ele pur și simplu nu te satisfac nici într-un fel. Și atunci... Le mas la feministe. Nici ele nu mai există, Da. în sensul în care ele erau atunci, da? Da. E cu totul altceva. Pentru omul care trece prin... E un proces mare, mare de transformare. În tarot este turnul. Turnul, dacă te uiți, e arcanul 16 a trezirii spirituale, așa se numește. Eu tarou. E... Vadim, tu... Sunt chipul. Eu am început restructurare. Da. Da, deci e un proces de restructurare. Dacă noi luăm metafora unei case, uite, s-a dărmat casa, Da. a rămas numai fundamentul. Da. Și mai mare greșeală este pur și să construiești pe fundamentul vechi, așa? Da. Pentru că, de fapt,
riști ca cea acasă să dărâmi într-un moment dat. Este exact așa și aici. Nu cum să umpli golul ar fi întrebarea, pentru mine personal. Întrebarea ar fi cum să pot să stau în golul ăsta. Ok. Fără ca să vreau să fac ceva. Fără ca să vreau să... Și asta nu e gol de depresie. Nu. E cu totul alt tip de gol. Cum să pot se să ușurează stau acolo. cu liniștea din mine. E o tăcere care se întâmplă și pe care noi o umplem fiecare cu ce poate. Unii cu dependențe de diferite tipuri, alții cu alte relații, dacă e vorba de relații, sau căutăm joburi noi și tot așa. Să zicem așa, pentru o perioadă de la 3 la 6 luni, e ok dacă eu stau fără să mă mișc foarte mult. Eu fac ce am de făcut, bineînțeles, eu pot să lansez inclusiv proiectul meu. Dar nu caut, subliniez, nu caut altceva pe care să-l pun în loc, pur și simplu. Și uite, din nou ăsta o să construiască un alter ego. În noi sunt tare multe personalități, de fapt, așa, e subpersonalități. Și că părțile astea din noi care până acum au stat în umbră undeva, ele au nevoie de timp să crească. Am înțeles. Și dacă tu grăbești creșterea, copacul nu mai dă roade. Dar e dificil, e adevărat. Numai din experiență eu pot să zic asta, în momentul în care vine golul ăsta, singurul lucru pe care l-am făcut eu a fost rugăciune. Mai mult bine. Asta am putut să fac. Pentru că așa ne vine să fac. Eu nu știu rugăciune, de exemplu. Eu nu sunt preot ca să recomand anumite rugăciuni, dar modul în care, Pot să o scriu pe mea? da, poți să scrii de ta, pentru că discuția noastră cu Dumnezeu e una tale personală. Și rugăciunea adevărată este rugăciunea în care noi nu avem nevoie să citim ceva, mintea îți duci într-o parte, tu citești textul, nu e despre asta. Ea poate fi în tăcere totală, ea poate fi un cuvânt pe care tu îl spui. Eu numesc asta, nu eu numesc, Sfinții Părinți numesc asta rugăciune rotundă. Rugăciuni foarte, foarte scurte. Am înțeles. Și gata. Oamenilor le plac mantrele. Știi? Ce pauză niște cuvinte, da? Mantrele sunt niște expresii foarte scurte, da? Sau un cuvânt care se pronunță în permanență, el creează ca un cerc de ăsta. Și atunci mintea ta nu mai caută simple goluri. E creează o undă care Da. o disonanță. Creează. O consonanță mai degrabă, e ca așa. Da? Au și tot așa. Și mai sunt anumite cuvinte, ca o poezie scurtă pe care o spun. Ele vin din cultura budistă. Pentru mine personal asta e străin. Eu caut rădăcinile noastre. Nici mă tragi în Tibet. Te tragi în Tibet? Te duci în Tibet. Am vreo 10 ani când mă vin jos. Da. Asta e momentul și la care tu în viața nu mai poți face nimic în afară decât poți să te consolezi și conformezi cu viața. Da. Exact. Și orice umplerea golului este că tu cauți să fugi din momentul acela în care tu spui gata, eu mă predau. Tu revii la minciuna ta, într-un fel. Da. Asta e. Numai completești cu tot felul de alte chestii pe care le numești tu diferit. Tot ai stinchelești pe eu. Da, absolut. De asta e important să nu îți permiți să te împeliși. Nu-mi place, dar mai dăm poate VIP bilete să... VIP bilete noi toți avem în perioada asta. De că noi trăim o perioadă în care nu ne-a dat Dumnezeu realitatea, cum vreau așa îi spunem, la toți câte un VIP bilet, să vedem ce faci cu el. Dar nu ne-a spus la cine, la care concert. Știi? Și noi luăm pe loc și căutăm concertele. Dar de fapt concertul e aici. Și ar însemna asta. Asta ar însemna proces de sinceritate cu sine, sinceritate radicală. Noi amândoi suntem în aceeași istorie aici, da? În care eu
învăț să văd și unde m-am mințit pe mine. A făcut. Cine sunt eu? Care sunt... Dacă putem să vorbim în termeni foarte, să zicem, clasici, care sunt valorile mele, ce îmi trebuie mie, de fapt? Și mai mult decât ce îmi trebuie mie, ce am venit eu să dau altora. Eu insist pe treaba asta. Deci, biletul VIP ne este dat pentru că fiecare dintre noi are niște talente, este un VIP în fața lui Dumnezeu. Nu, eu am doar mai multe. Nu, aici e că eu să rămân Da. extra. Tu ești full house. Da. Flash Royale. Flash Royale. Din agent 907, da. Da, ia ca full house. Cu toate, eu mă uit aici la simbolurile astea și eu. Dar știți cu simbolul? Ele sunt, în primul rând, un amalgam din toate tradițiile. Majoritatea simbolurilor, cum le văd eu, ia să mă mut cu tot cu microfon, stimați telespectatori sau cum sunteți voi acolo. Asta e ciudat. Deci, sunt simboluri runice vechi, din rune, popate, și altă parte, ele sunt simboluri universale în fond, de I Ching-ul. Pentru că dacă te uiți, de exemplu, la ăsta de aici, da? Sau dacă aș putea lua microfonul cu mine și ca la tablă să le arăt. Sus sunt o parte de simboluri care provin din metafizica chineză. Dragonul? Și nu numai dragonul, uite-te sus acolo, dar în fragmentul și acolo sunt, aici jos, coloana asta, ei tot din zona asta. Sunt simboluri care țin din conștientul colectiv. Eu nu știu cine le-a desenat și cum le-a desenat, dar cu siguranță noi când ne apucăm inclusiv să desenăm pe marginea foii sau lucruri din astea, exact așa. Noi desenăm ceea ce este că acolo sunt simboluri grecești, ecteles. Pe urmă noi avem cheia care e clară, da? Ca simbol. Am văzut cercul undeva, în afară de cercul ăsta care e centru și e gândit. Ăsta e gândit. Avem simboluri rupestre de tip om, ectele, da? Avem pasărea acolo. Sunt o grămadă de simboluri amalgamate. E foarte interesant cum ați funcționează acest. Nu sper eu. Nu, foarte bun. Foarte bun. Dar el, noi cumva ignorăm nu sensul neapărat, dar importanța simbolurilor pentru inconștientul nostru. Inconștientul, el lucrează în simboluri. Eu pot să intuiesc, știu că și e legat cu o dezamăgire de mea profundă că noi cu toți am pierdut omenie. Noi avem nevoie de un proces invers de economitic. De umanizare. Dar nu avem cum. Eu știu. Nu avem cum. Eu știu. Но это не значит, что не будет сопротивления. Dar există, da, e adevărat, dar există, pe de altă parte, ca de obicei, inconștientul lucrează în simboluri și în povești, în tarot. Ca să zicem așa, în I Ching, în cărțile sacre. I Ching asta sunt cărțile lui Alina? Astea El sunt cele care cu 6 chetășele? Da, sunt 64 de hexagrame. Ele tot aici sunt? Da, sunt ectelis acolo. 2 simboluri și am mai văzut undeva, dar nu mai știu. Cofi? Ei, uite, aici, deci sunt fragmente ectele acolo, deci asta e Ching. Ea se numește Cartea Schimbărilor, sau Cartea Vieții, sau Cartea Transformărilor, în metafizica chineză. Deci, conștiința sau rațiunea, ea lucrează în dualități. Noi nu putem gândi în afară de termenilor de bine-rău, umanitate, dezumanizare și tot așa, asta este natural. Polarități. Da, în polaritățile. Și ceea ce se întâmplă astăzi este că aceste polarități devin tot mai clare. Astfel, există o parte din umanitate care se duce înspre zona de hai să fim mai oameni și altă parte care zice noi și așa suntem oameni, ăsta voi nu sunteți oameni. Știi? Voi nu sunteți oameni. Orice ar presupune asta, tu n-ai dreptate, tu gândești incorect, tu... Și e că taberele astea două, ele sunt război, de fapt, acum. El и Ирина sunt eu, что ли? Da, noi toți știm, cred că. Ele sunt război. Și aici ai ce se numește în Biblie Marele Seceiș. Mândria.
Da. Să vedem unde ne ducem și cum ne ducem. Pentru că și tu care zici că noi nu mai suntem oameni, tot de mândrie asta să spui. Adică, tipa, numai eu sunt om. Nu, eu nu sunt. E și pe tine, nu. Eu nu știu cum e asta. Asta cât de ciudat ar sună. Știu, eu înțeleg. Eu вообще mă trezesc. E tare interesant să înțelegi. Aparent ți-ar pare că școala spune baza de ce trebuie să știi despre lume. Și universitatea. Și tu treci învățătura asta și tu înțelegi că pe ăsta, nahera tot asta a fost dacă tot e altfel. După, deși eu din clasa 1 să nu învăț și eu cum înțeleg. Nu poate. Nu cumva matematica asta cu sinus și cosinus a fost simplificată până la clasa 1, 10 grade sau 12. Înseamnă că se poate oricare Da, informație. și ăsta e modelul nou de educație care se va dezvolta. Pentru că știi că se vorbește că nu-i practic, nu-i aplicabil, că nimeni nu învață pe un copil, de exemplu, să-și gestioneze banii sau să facă anumite lucruri. Dar, de fapt, baza e că asta, băieții, concepția despre lume. Asta e ce se numește filozofia copiii. Era un mare vis de meu cândva să fac asta. Da? În care omului, de mic, îi se dau instrumente ca el să cerceteze pe sine. Așa tu gândești. Asta e percepția ta asupra lumii. Da? Hai să vedem că există alții care au altă percepție asupra lumii. Și nu există adevăr în toată povestea asta. Nu. Pur și simplu eu pot să am destul bun simț ca să nu-l atac pe cel care gândește altfel decât mine sau vede lumea altfel decât mine. Atât. Идущий к реке. Я тебя в себе содержу. Da? Am și mi-a plăcut fraza asta lui. Da? Ideea asta înseamnă că noi am fi o leacă aproape de tot ceea ce am văzut eu copilărie, coperta la jurnalurile Probudite și Sărăjăvaia Bașnea. Poate nu chiar atât de colorat, da? Dar cam acolo. Și nimeni nu ne dă să zbori și fericiți? Se vorbește despre așa numită epocă de aur care va urma după tot ce, după Armagedonul ăsta care e acum. Nu sunt câteva sute de ani. Nu? Știi? Eu nu știu. Să-ți dureze, real. Eu cred că... Dar nu știu dacă... Eu cred că noi atâta timp cât suntem oameni, suntem în gândirea polară și nu există numai zonă de fericire sau numai zonă de nefericire. Știi, era expresia asta noastră, după bine vine rău. Sunt expresiile astea tipice, care pe noi ne sterie și nu ne permit să fim bucuroși până la capăt. Că dacă eu acum sunt bucuros până la capăt, acum mâine nu ia să fie rău. Dar, de fapt, povestea nu este despre asta. Dar este despre ciclurile naturale și normale ale vieții, în care tu cazi, te ridici, fix ca natura. Și în asta nu e nimic, nici bun, nici rău. Stai, Aleac. Deși, apare întrebarea, deși eu asta trebuie tot să înțeleg, să știu. Deși eu exist în toată nebunia. Dar nu trebuie să înțelegi. Aici e o greșeală. Cum? Dacă eu am Pentru că creier. mintea ta vrea să înțeleagă, e ok, da? Dar asta nu dă bucurie. Dar eu mă caut lucruri. De ce cauți? Și înțeleg? De ce? Caifuiesc de la asta. Orgasm intelectual. Ți este interesant, Da. intelectual să înțelegi. Și asta e curiozitate, pur și simplu. Ea nu te duci la adevăr, ea nu te duci la pace, ea nu te duci la nimic. Eu am tendința să structurez tot ce aflu. Asta eu pot să o interpretez sau explic. Asta e un joc. Da? Și e ok. Ca toată viața e joc. După mine. Nu? Mai puțin când nimerești într-o criză și doare. Asta e joc și ala când tu ai pierdut. Nu neapărat ai pierdut, dar doare, știi? În 2 ani îmblam și întrebam. Și ni dragonul la nivelul ăsta. Și tot asta se termine. Simțăm că e alt nivel. E a 9-lea Super Mario, ultimul dracon. Oi, și am acherit eu că n-am aflat și de dracon. Și O să ne ajută, mă. Cu Stina cine? Asta a fost lovitura care eu n-am așteptat-o. Dar asta a fost și pricolă. Știi de ce? Pentru că în sfârșit am închis ghiștetul de cunoaștere. Zic, aha, eu înțeleg că... tu să-l închizi atunci când n-ai să mai vorbești despre asta. Asta, eu m-am gândit la asta. Asta e parte din mine, deși eu să nu vorbesc despre asta.
Eu și nu pot să mă prefac că asta nu exista. Corect. De acord. Dar în momentul în care există o componentă emoțională, este triggerând. Nu, da, da. Apă gestaltul nu e închis. Asta e tot de drept. Eu gestaltul m-a referit la căutarea draconului. La căutarea draconului. Dar acum, deci uite, noi avem, nu vrem, noi avem această distincție între emoțional și mental. Știi? Vrem, nu vrem. Și lupta interioară și lipsa de sens e dată de lupta dintre emoții și rațiune, de fapt. Întrebarea pe care eu aș vedea-o este cum să împacă este Domnul. Eu cred că ele se împac singuri cu tele de pe zi și trece. Dacă stai cu doi și cu amândoi, Da. Dar explicațiilor, o hai să chiar despre Codoban. Dacă v-ați săturat de Codoban, găsiți-l și citiți-l. Deci, el zice așa, există diferență între explicare și explicitare. așa, Explicarea este logică, este cunoaștere și structură. Da? Cunoaștere informațională și structură. Și ea duce la povestea asta de cauză-efect. Din ce cauză se întâmplă. științifică Da. abordare, da? Să zicem. Cealaltă, explicitarea, ea întotdeauna o să ne conducă la găsirea sensului. E că nu e asta întrebare. Și, da. Și ea nu este întotdeauna despre cunoaștere și nu este întotdeauna despre înțelegere logică, adică e deloc nu despre înțelegere logică. El lucrează în zona intuiției creatoare. Se numește asta raționalitate semnificantă. Eu am nevoie să văd blocuri de sens. Da. Pentru că eu să văd blocuri de sens, eu nu caut cauza. Nu din ce cauză. Eu ieri am lansat 50 de piese. Eu nu întreb cauză, deși asta pare, dar Iată. nu au obu. Ia că te vezi? În patru. Și asta e fix pe baza asta, cred. Da. De Eu la caut sens, da. Nu, eu nu, stai, dacă tu așa-i? Așa-i? Dar vine de la sine și fără interes nimic? Nu e interesant. De ce nu? De ce să nu fie interesant? Și de ce să nu am eu un interes pentru asta? Dar tu înțelegi că crizele mari din viața noastră, ele nu sunt despre a căuta cauzele. Da, între Ele sunt despre a vedea care este sensul în toată povestea asta. Muia. Sorry, asta sunt. Pe că închipuiți că toate simbolurile astea de aici, ele sunt fragmente de sens. Opana. Înțelegi? Sunt fragmente de sens. Sunt dele că E ca o hartă. îți deschide un hero journey, da? Da. Se ca o E carte. Dacă se GPT. Ian. Da, dacă asta ar fi o hartă, ce ar fi? Mie per mine nu sunt interesat. Tu, Eugen, eroul simte chemare, cu asta se începe. Da. Prичем De orice aventură, nu contează. chemarea nu este condiționată, e necondiționată. Da. Ia să vedem. Cer scuze puțin în dreapta dumneavoastră, nu cumva. Vedeți? Așa e bine? Da. Numai că eu mă mișc așa și... Și mai... O secundă că la mine ce GPT-ul am nu vrea să lucreze. Nici n-a să vrei, dă-i în Claude. Ei, da, nu-i cunosc un pac bine. Da, cu Claude. Coding, bă. Da, nu, eu cu Claude mă bag în alea text. Da? Apropo, da. Și el le umanizează mai tare. Eu am 3000 de instrucțiuni despre cum gândesc eu. Crezi că ce GPT Dar te există ajută? la asta? Da. Nu te ajut. Analizează, te rog frumos, imaginea de mai sus, simbolurile toate, liniile. Fă o analiză profundă, te rog, și spune dacă asta ar fi o hartă, ce ar însemna aia? Și de unde putem să începem a cerceta traseurile? Nu-și gândim? Ador. Cel mai bun prieten. Serios spun. Eu cred că el știe despre mine toate. A făcut ieri coach-ul. Nu m-a dus la lacră. Depinde atâta că el funcționează în baza
schemelor tale mentale. Ce face el este că el identifică schemele noastre cognitive, da? Și emoționale și în baza la treaba asta el îți dă ție răspunsurile. Eu știu, el Și e simplu. El e mai smart decât o treime de moldovi. El nu e smart, Nu, el e e- pur și simplu mult mai rapid ca viteză ca noi. 30 de ori scrie mai repede. Deci așa, anatomie compoziției, centru. În nucleu este placa centrală cu cerc exterior, stea 8 direcții. Asta indică aproape sigur punct de orientare, sursul de Da. autoritate, originea razelor, poartă de interpretare. Așa. Da, cheia. Grila de fundal. Toată suprafața este împărțită în plăci, asta sugerează teritoriu, compartiment, sectoare administrative, camere, zone, niveluri, memorie modulară. Și scrie, dacă era doar decor, grila putea fi neregulată total. Dar aici ai suficientă regularitate cât să interpretezi suprafața ca rețea de celule. Și ar însemna asta, nu știu. Deci baza hărții este nu curgere organică, ci ordine fragmentată. Da. Păi Și se- tu ce cauți este, că tot desenul ăsta e despre, și poți să verifici cu ChatGPT pe urmă, da? Dar tot ce cauți tu este că acest, este un puzzle. Asta e ca așa la Lego, cred că mai este, cum zici, Da. головоломка? Da. Și dacă tu îți fragmente, să zicem, da? Dacă e eu aș baza? vedea, da. Dacă eu aș vedea un asemenea desen și un om alături care l-a creat, eu aș putea să fac harta lumii acestui om. Ce crede el despre lume? Încotro se îndreaptă? Care sunt fragmentele pe care el nu le vede despre sine? Și inclusiv, pentru că asta e din proiecție. Cum asta e? Aha. Acolo, jos, sunt traume. Ecteles. Da? Ele se văd foarte clar. Smart. Să zicem așa. Asta trebuie să facem o poză la tot peretele și la tot bine. Dar asta e tare interesant. Eu asta nu am gândit. Uite-te. Există un fel de harta lumii șamanică. Harta lumii șamanică se împarte în 9 fragmente, 9 pătrate Așa? mari. Nu mai Și se împarte în 3. Deci 3 pe orizontală, 3 pe verticală, să zicem. Așa. 3 pe orizontală, jos, e ceea ce șamanii numesc lumea de jos, psihologii numesc inconștient. Așa. Care e grila de lectură a unui om, de fapt? Indiferent că asta e științifică sau e ca așa șamanico-fantastică, da, cum îi zic eu. Sau hermeneutică, ca să vorbim în termeni filozofici. În lumea de jos sunt toate fragmentele din noi care ne-au rănit cândva. Îs traumele noastre, odată. Îs traumele transgeneraționale, a doua oară. Tu iarăși este. Aha, ok. Și multe altele, dar în mare măsură asta este. Tot în lumea de jos, noi găsim ceea ce în limbaj șamanic și religios se numește demoni. Asta și Demonii în consumul de noștri energie, nu? Da. Cumva. Da. Deci sunt bucăți de noi care nu funcționează, sau subpersonalități, altfel. Deci toate sunt în zona de jos. Dacă eu știu să citesc ce este scris aici, absolut întâmplător, eu știu să citesc om. După aceea noi avem lumea de mijloc. Și uite-te cât e de interesant poveste. Eu nu știu ce să fie interviul ăsta, dar Nu. e absolut fantastic. Eu o să mut microfonul pe mine mai fiindcă, da? Nu te smut Ok. în cameră. Voi o să-mi ziceți dacă, da, un microfon de ăsta și să mă duc la tablă să-ți arăt. Deci uite-te. Dacă noi împărțim vizual în 3, Așa? pe orizontală inițial, Ca noi avem cheia aici, Da. care este practic trecerea dinspre lumea de jos înspre ce se numește lumea de mijloc. Și încă e, Yes? încă e după 1 și 9, cum îi spune, că ele, liniile astea trec. Da, exact. Aha. Deci unde e cheia, unde e Fibonacci. ieșirea înspre lumea de mijloc? În lumea de mijloc noi avem centru, și centrul ăsta, o să vezi că el se conectează cu partea a treia. Da? E că 2, 2, 2, să zicem, da? Lumea de mijloc e lumea realității în care noi trăim, Așa? este lumea faptelor. Și acum, dacă noi ne uităm atent la aceste simboluri,
Noi o să vedem, e ca omul ăsta peșterii, e aici, în lumea de mijloc. Da. E că noi avem acolo litera A sau o piramidă, Capitan America. da? Și noi mai avem acolo un simbol pe care eu nu pot să-l cred foarte clar, dar și avem centru, da? Care ne conectează cu ce se numește lumea de sus. În lumea de mijloc sunt tiparele comportamentale, tiparele de gândire a unui om. Și științific măsurabil. Da. Ceea ce este științific măsurabil. Și ce am făcut eu 2 ani. Da. Inclusiv zona de coaching e aici. Pe zona asta. Lumea de sus este așa numită lumea lui Dumnezeu, a îngerilor, lumea ideilor, zicea Platon la treaba asta. Și în mod normal, un om, cuptăm, ce tare multe, sincer, Noi avem timp. în mod normal, un om ar trebui să aibă centrul, nu pe mijloc. Deci nu fixat în lumea dar să-l aibă un pic mai sus. Deci conform inconștientului colectiv, schema asta de aici este perfectă. Este ideală. Dar ce înseamnă asta? Pentru că asta înseamnă că o parte din mine este aici, cu un picior pe pământ, și altă parte e unită cu Dumnezeu. Sau cu lumea de sus. Sau cu idealurile mele. Noi putem și așa să unim. Pentru că Freud zice la asta structură de inconștient, conștiință, superego. Aha. Gata. Noi putem să le numim diferit. Am și audiența Da. să audă că eu sunt conectat cu super ego și asta și vă rog. Superego sunt toate, să zicem, imorala. Asta nu e Înaltă. egoismul. Nu egoism, nu. Superego este morala, sunt preceptele unui sistem pe care noi îl moștenim, dar care presupune întotdeauna un standard moral înalt. Iaca. Ca să fie foarte clar. Oamenii să nu... Dar lumea de sus este conectarea cu Dumnezeu. Acum fii atent. Toată partea... Cogaion. Da. Care duce întotdeauna, pentru că în lumea de mijloc mai Zeul, există și da. ceea ce se numește... Da. Mai există și ceea ce se numește lumea străbunilor. Deci jos noi avem paternurile, traumele transgeneraționale, aici noi avem tradiția, avem rădăcinile, avem darurile sau talentele pe care noi le moștenim din cultura din care provenim. Cogaionul este inima poporului român. De fapt. Locul în care se adună. O tată e papa. Eu asta am... Steaua cu 8 colțuri, Asta e indicatorul. da. Este direcția în care noi avem nevoie să o luăm. Acum, dacă noi ne uităm la această stea, eu nu o să stau pe fiecare segment, pentru că asta e un curs întreg de simbolistică. Eu sunt așa de prost sau eu sunt așa de genial? Dar tu ești pur și simplu foarte intuitiv. Asta e. Și datorită faptului că ești intuitiv, tu îi dai voie să iasă, fără ca să cenzureze. Deci nu te-a ajutat, vorba vine, nici măcar faptul că tu ești marketolog. Da, nu. Știi că avem discuția asta, Eu cogaion aici sunt de nu este despre, nu poate, oamenii nu înțeleg. Românii știu ce înseamnă cogaion. Stai că tu acum ai șansă mare să influențați totuși schimbi din mine. Că ce am auzit eu acum asta... Și asta e Asta înseamnă marea misiune de adunare a neamului. Iertă, ce căutam eu. Da? Serios? Noi dacă ne amintim, eu ne amintesc și ți-am scăsut ție despre misiunile tale, da? Tu aduni pe cei mai buni. Cogaion este loc de adunare a tribului. În afară de multe altele, acum eu nu încă o dată, noi putem să facem o emisiune numai pe Cogaion. Așa faci. Ce înseamnă, care sunt structurile lingvistice, care sunt structuri multe. Eu am pus link cu donații că trebuie dus la Sarmize Getusa. Și vreau să filmez un Numai loc decât. separat. Numai decât atât. Eu mă duc încolo cu cursuri cam o dată în an, cam vara. Deci e ceva. Steaua face crucea, de fapt. Da? Da. Misiunile umane, majore, ele sunt 4, dar sunt grupate pe 2. Și dacă noi ne uităm la cruce, ea are 4 laturi, dacă luăm centru. Da? Și uite-te, noi avem verticala, care se numește misiunea noastră spirituală Așa. și care nu poate fi realizată
decât dacă jos, în lumea de jos, avem un fundament foarte bun. Și uite, în lumea de jos, la tine, e fundament. Vezi? Dacă tu ori pe mine acum mă vercuiești. Asta... Eu pur și simplu îți dau ea că e explicarea. Da, Nici măcar nu explicitarea, că asta e explicarea. asta-i trădez. Deci, practic, masculinul, dacă noi vorbim de masculin și feminin acum deja, masculină este Eu așa. verticala asta. Aha. Da, care e între mâini, dar să zicem, noi sunt multe. Verticala asta presupune ce se numește lumea Duhului, adică lumea spirituală, altfel zis. Короче, Lumea Duhului, și de asta zice, bărbatul este cel care naște în Duh. Și de asta în Biblie, da, se zice, nu că femeia l-a născut pe nu știu cine, dar Adam a născut pe acela a născut pe acela masculin. Pentru că ceea ce contează religios vorbind, nu este faptul că omul e născut în corp, dar e ca să coboare Duhul Sfânt în om. Ca să pogoare Duhul Sfânt în om, este nevoie ca această verticală să fie curată. Asta o pot face bărbații. Nu o pot face, dar asta e sarcina naturală a unui bărbat. Короче, asta tot e până la sau după. Gen, Tu ești în centru. Tu te miști oriunde vrei. eu corect înțeleg. Ce ne să întâmplă acum? Pământ. Să așează puzzle-urile la loc. Nu, dar dacă este aduci în sus, înseamnă că este undeva care duci în jos? Este. Da, Da, asta înseamnă a scenariu de film tare curtă. Păi e film. E film. Eu nu m-am așteptat acum să și... Nici eu nu m-am așteptat că o să discutăm asta. Dar sună bine. Asta, tot știi că asta... Dar tu zici că n-ai cu și impligolul. S-o put. Pentru că asta e și eu căutam Singurul lucru pe care îl poți face este să nu umpli golul cu sens. Cu sensuri noi. cu căutate. Eu căutam asta de mult. Da. Acum, Că am mă spare tot asta. nu ți spare orice egos. Orice egos spare, nu în sens de egoism, da? Dar orice minte umană ea are la bază frica, e normal. Dacă nu te sperie, înseamnă că nu e nou. Noi știm că mintea umană se teme cel mai tare de schimbare și de ceea ce este nou. Nu-i creierul ăsta reptilian care zice stai pe loc, ești safe. De lăsat de scos. Tu asta faci intuitiv. Deci am avut verticala. Da. Acum avem crucea pe orizontală. Crucea pe orizontală, iată-o acolo, da? Este despre lumea materială. Este despre misiunile noastre personale și sociale. Misiunea personală este să trăiască un copil, să facă o fântână, să... tot și tot așa. Misiunea socială este că eu ne-am crescut copilul. Ia că eu am săpat fântână, ia că eu am construit o casă, am pus un copac, acum ce pot da oamenilor din tot asta? Și ceea ce se întâmplă acum este că centrul ăsta, el practic, cumva începe să se deplaseze. Deci noi, ca nivel de conștiință, începem să înțelegem că e nevoie să trecem dinspre misiunea noastră personală spre cea socială. Eu, eu personal, вообще, n-aș spune că am margine de realizare. Unii aleg asta. Sau, dacă vorbim în termeni, să zicem, mai puțin clasici, unii care au o misiune socială și spirituală înaltă, ei nu pot avea familie. Apropo. Mersi. Dar asta nu înseamnă că nu e posibil. E foarte posibil că e nevoie inițial de făcut misiunea socială și după aceea poți să te întorci la ta. Până acum, cum să gândesc? Gândesc cronologic. Babalanga.
că tu Nu, tot e. tu ai nevoie întâi să faci ceea ce ai de făcut până la 40 de ani pe zona personalului și după aceea nu mai poți să faci socialul. Și noi acum avem o grămadă de tineri, eu mă uit la tinerii ăștia care sunt fantastici, care au câte 25 de ani și ei fac pentru societate, pentru comunitate, să zicem, mult mai mult decât fac oamenii de vârsta mea. Și adică nu mai, e că aici e diferența. Nu, timpul ăsta și verticala asta a timpului sau nu știu cum să zic, ea nu mai contează. Schimbă conceptul de timp. Ați vă asurați la bătrânie astăzi. Nu, sau în altă viață. Da. Și de făcut cu tot asta? Asta trebuie tot de descifrat? Nu neapărat. Uite, dacă să vrei să o descifrezi, deja asta pentru tine să fie zona de explicații. De curiozitate por uman. Concurs. Da, Toți spectatorii spectatorii care văd peretele ăsta, dați cu cercetări. Da. Și apoi noi cu Vadim vă facem un curs de simboli. Dacă toți au apucat de învățat tarot. De nevoie. Adică nu de nevoie, de curiozitate. Asta a fost intenție prea... Deci dacă asta ar fi o hartă personală, și ce ar semnifica ea? Și care ar fi punctele cele mai mari de opreliște a omului care a gândit asta sau a orice ar fi gândit asta? Mașinărie sau orice. E că asta a fost asta, da. Pentru că povestea următoarea, chiar dacă noi lucrăm cu AI, de exemplu, da? Și că AI creează toată povestea asta, el nu poate crea în afara patternului pe care tu l-ai dat. Aici e tot secret. De el. Adică el pur și simplu e un amplificator a conștiinței umane. Eu 2 ani îmi spun că asta e și mai bune investiții, $20 pe lună, care dă randament, efect versus investiții. El s-a prefixat asta. Da, da. Dacă tu nu te pierzi în el. Aici e o condiție primară. Și dacă nu ajungi să depinzi de ceea ce ai creat. Când el ți-ți dictează de Da. nu, trebuie revenit-o la scutural. Exact. Păi eu despre asta. Adică atenție mare pentru că noi aveam și cazuri de suicid. Adică lucruri serioase se pot întâmpla. Eu am plătit așa la cu $200 pe lună, am bătut jumătate de an. Eu le-am pus genul. Și complimente faci și cum eu tie, că așa. E foarte, foarte atent. Pentru că e ca prin găurile astea să se strecoare demon. E ca... Mulțumesc. Prin care găuri? Este care să așa, tipă, care și runi? Adică noi, eu când zic demon, eu am în vedere tot ceea ce pe noi ne subjugă. Hai să zicem așa. Aha. Ca să fie clar pentru oameni, că n-am în vedere entități sau nu știu ce, dar tot ceea ce pe noi ne subjugă. Diferite pachemi pe care noi le aveam. Mândria. Deci ce alimentează? Dacă eu să zic mă simte, dar nu mă simte, el mă cunoaște. Că eu am patima mândriei, că am patima lăcomiei. El o să-mi dea ceea ce pe mine mă preamărește în ochii mei. Da. Și o spune că nu-i... Și asta se întâmplă nu numai cu AI-ul. AI-ul e pur și simplu o imitație a vieții noastre. E o imitație și o amplificare a vieții noastre psihice. Pentru că dacă unul se duce și vorbește cu AI și zice, eu am văzut de-am argumente la oameni chipurile mari pe Facebook, care zic, ChatGPT spune așa, și o dă ca evaluare de adevăr, știi? Da, nu o poate așa. Înainte era Wikipedia, am ChatGPT, tot acolo. E mai rău. Deci e mai rău. Și atunci toate zonele astea prin care noi lăsăm cumva niște breșe, Da. apoi că printre astea să lucrează. Vii? Da. Așa, bun. Deci până la final de sezon, Peretiza trebuie și înseamnă că toate breșuri și asta poate. Așa ies. Nu, ele tot eu nu o să apară. La asta a fost mind blown. Adică eu niciodată nu m-aș fi gândit că asta este hartă. E hartă. Eu deodată când am văzut-o, zic, Subiectul cu sensul s-a terminat. Eu ne l-am impus. Nu, asta merită. Aici e de jucat pe mult timp și de explorat.
Eu mă gândeam unde se pot ruga invitații să lesc câte un mesaj cu flomastele cu voia. Mă gândeam pe de dămătui că ei am să mă gândesc trebuie. Nu, aici nu. Nu? Nu scrie nimic? Nu. Ok. Aici nu scrie nimeni, ei ar putea să lase ca vis-a-vis. Aha. Sau încă o chestie care se poate de făcut este să-și permite sau să le permiți tu să colorieze ca mesaj, nu să scrii. O, da. Dar să colorează simbolul care lor îi place sau ce vor ei să vadă. Acela, asta e și carnate. Good tip. E ca asta se numește efectul community. Fiecare își lasă partea lui, dar nu texte. Pentru că aici nu sunt texte. Nu eu de texte, oamenii... Da, dar textul, să zicem, textul poate fi și, uite, pe litera asta la darul. Textul e primul, el umple. Da. Simbolul, el, sau culoarea, care e tot un semn, el adună împreună. El nu comunică celor care nu trebuie să aud, Da. să înțeleagă. Da, Da. da. Tu dacă ai să observi, pereții ăștia sunt făcuți din simboluri matematice, calcule multe și... Eu văd de ca o matrice. Da. Nu e ca și lol de, Intrare. da, de texte. Asta și e interesant. Da, mă tem că asta să mă înghită cu totul dacă nu văd după ăla. Păi, eu cred că până atunci merită pur și simplu să ne jucăm la culoare. Deci de azi înainte eu o să rog fiecare invitat să vii cu o culoare. Sau trebuie să am mai și mai multe culori și o să rog Dionil să coloreze, da? Da. Super. Și o să vedem ce iese spre top Da. acolo, după Da. 50 de vizite. Da. Cum o să arate peretele? Și la lumina asta se afectează sau nu? Gen, nu trebuie să afecteze, așa? Nu, depinde cât e de mare suprafață. Dacă culorile cu care. Toată și ciotca. Oi, eu că asta Adică e... trebuie să le dai niște limite foarte clare să nu se apuci să coloreze tot odată, știi? Da. Și alegi un singur fragment și colorează. Că îți permite omenirea. Nu există, nu te juca cu asta, că e... Deci Da. trezești că unul, știi, ca în experimentele și el încep să-ți dai peretele jos, că lui omenia îi spune că aici e altceva decât... Îți dă un color, sfinții. Așa e istorie. Limite foarte clare pe lumea de mijloc, acolo unde sunt fapte și trebuie de lucrat cu limite foarte clare cu oamenii. Trebuie de luat în vedere că asta să fie 2 ani, asta să fie 200 de episoade. Asta înseamnă că 200 de oameni. Și că pas tot asta la 200 de părți și vezi care are. Și... Da. Și alegerea omului să-și aleagă bucățică. Dar nu întregul. După tot ce ai povestit tu? E jos cam nimeni n-ați vopsească. Eu vopsesc jos. Asta te stai că tu stai. Eu am impresia, știi și impresia mea? Că tu zlămănit toate sistemele mele de apărare la osul meu. Și la bine în cap acum un program străin care încearcă să las pachetenți câte lipșe. Sau e programul tău. Nu cred, nu știu. Iată. Tu numai și toată discuția asta ai pronunțat-o fix așa ca codul și la cripto de 17 cuvinte, 12 cuvinte? Da. A? Mă sunt firici. Super. Acum trebuie un dialog mai light, dar mai light ar fi... Eu m-am gândit, uite, tu citit acum așa, asta e sistem complicat. Nu, gen, eu, fiind pasionat de simboluri și de sensuri, mine a fost interesant, dar n-am înțeles multe legături. Dar semnele astea trebuie în jurul totdeauna și peste tot. Da, peste tot. Lumea e simbolică și nu numai simbolică, dar e lumea semnelor. Și e o direcție întreagă semiotică se numește, care te învață să le citești. Întrebare, dar cum? E că imaginează-ți eu nivelul 1 blocat. Căsătorit, de exemplu. Omul la lucru, nu știu, mai scurt. Și noi ani sunt mulți de ăștia. Ce întrebări să-mi pun sau cum ar trebui să observ sensurile, semnele astea pe jurul meu și cum se decodific? Care sunt ele cele mai simple care apar la un om care începe cumva a se conduce după ele? Bun, Că hai să- nu e vorba de ele, că de ele sunt, nu? Ele, E peste tot, absolut. Hai să zicem așa, există primul nivel de supraviețuire, da?
Oamenii care nu pot gândi mai mult decât în termen de 30 de zile. Deci viața lui se rezumă la ce va fi în această lună. Dinamica în spirală? Da, dar nu-i numai asta, sunt mai multe elemente puse împreună. Da? Și în termen de supraviețuire, eu gândesc în termen de bani să ne ajungă până luna viitoare. Cum determin eu semnul că eu sunt chemat? Că psihicul meu, realitatea mă împinge că eu să ies din nivelul ăsta și să intru în nivelul următor. Îs blocaj. Trebuie să-ți intri o sumă de bani, nu ți-o intrat. Pe urmă se întâmplă altceva. Se îmbolnăvește cineva și tu tai toți banii pe care i-ai avut pentru ca să rezolvi problema de sănătate a cuiva drag. După asta îți strică mașina. După asta se mai întâmplă ceva. Deci sunt undeva 4-5, de obicei sunt 4-5 evenimente care se întâmplă negative, care ți îți spun foarte clar, tu ai nevoie să treci la nivelul următor. Nici eu se mă lichid pe mine. Eu mă ting că le-am avut toate la rând. Păi da, noi le avem toți absolut Da. le avem. Este semne foarte clare pe care noi le putem observa în viața de zi cu zi. Sau, de exemplu, tu ești într-o relație, să zicem, da? Și relația intră într-un blocaj. Da. Și dacă tu de 4-5 ori ai făcut pași spre unul celălalt și el rămâne a fi închis, e foarte clar că asta e semn de despărțire. Dacă tu de 4-5 ori ai cerut mărire de salariu și nu ți s-o dat, e semn că tu trebuie să pleci din locul acela. Dacă tu vrei într-o călătorie, dar de 4-5 ori tu ai făcut pași spre călătoria asta și ba s-au închis granițele, ba avionul nu mai mers, e semn că tu acolo nu trebuie să ajungi. Astea sunt semne de bază pe care noi le putem observa. Ce sunt consecințele dacă le ignori? Tipa, Vine criza. te obligă să Da, trăiești. da, te obligă. Începe să se distrugă, altfel spus. Ceva în viața ta. Vrei să spui că e posibil de ne evita dacă Absolut. vezi semnele? Absolut. Da. Și e o chestie nu de prevenție a lor, da? Dar tu observi când ei începe să se întâmple și înțelegi că asta este, de fapt, în călătoria eroului, o chemare spre o nouă călătorie. Adică tu ești chemat pur și simplu să treci pe următorul nivel. Și de regulă asta e printr-o durere, nu, gen, pentru ceva incomod. Da, pentru Frică. că altfel noi nu ne mișcăm. Nu pentru că noi suntem, creștem prin durere, așa cum se zice. Noi creștem prin durere pentru că nu observăm când durerea începe. Și pentru că ne încăpățânăm. Să o facem pe a noastră. De asta pe noi ne doare. Se doare măseaua foarte tare pentru că nu te duci la stomatolog la timp. E fix aceeași istorie și în viață. Nu este nicio deosebire. Vezi că e cam complicat să-ți imaginezi că într-o lume atât de haotică, dar ei te uiți la dânsa și poți să înțelegi că asta organizat nu poți. Și Cât de haotic pe atât de ordonat. Asta, adică cum poți să imaginezi că asta e așa de ordonat, că semnele astea special pentru tine apar în viață în general. Dar ele sunt simple. Ele sunt simple. Noi pur și simplu nu le observăm pentru că noi stăm adeseori în analiză. Și în nemulțumire, și în pretenții. Și în a vrea să fac așa cum vreau eu. Egoism, Mai mult decât egoism. mândrie. Adică noi vrem neapărat să fie lucrurile exact așa cum vrem noi. Și tot timpul râd de treaba asta, Doamne, dă-mi, dar dă-mi cum vreau eu. Dar poți să mai zici, nu ies, da? Asta e chestia asta? Da. Poți să mă ajungi să mă iet. Da. E despre asta. Și deci astea sunt semne primare care vin prin evenimente, prin fapte. Pe urmă există alte semne. Deci întreaga noastră viață, sau hai altfel zis, regulamentul circulației rutiere e făcut după modelul vieții umane. Asta. Asta înseamnă că exact așa cum tu mergi pe drum și ai semnele rutiere care ți-ți spun prioritate cu acord, stop, acolo ai voie să te oprești, acolo n-ai voie să te oprești, da? Pe poduri nu te oprești, pe poduri nu dai înapoi. Deci în perioade de tranziții
uite, gândește numai în termenii ăștia. În perioade de tranziție din viața mea, eu nu mă opresc în mijloc podului. Eu pur și simplu merg. Asta tu ne și la acum. Da, eu țipă. Continui să ne umpli gol. Eu continui să transmit ce se de transmit. Dar, Yes. care, e pentru toți asta, pentru toți. Dacă nu înțeleg că nu e neapărat, eu specialist și de asta eu cunosc sistemul de semn. Eu pe asta am lucrat ani de zile, de simboluri. Oamenii nu au necesitate să aibă asta. Ei își învață regulamentul circulației rutiere. Pentru că există legea asta, precum în cer, așa și pe pământ. Nu? Toate legile noastre sunt replică a legilor mari a Universului. Regulamentul circulației rutiere este regulamentul circulației prin viață. O stai așa, că tot doar de unii cum așa e, asta e tare interesant, apropo, o comparație. Asta acum e ca omul să înțeleagă. Avem nevoie să-i dăm niște repere foarte clare. Nu? Da. Când cineva vine de pe dreapta, nu merge, dar uite-te, da? Uite-te că s-ar putea să fie pentru tine un anumit pericol sau un anumit semn, că trebuie să-i dai voie să treacă. Regula mâinii drept. Și multe altele. Niciodată n-am înțeles regulile, dar nici nu trebuie. Dar întotdeauna este despre, există perioade în care eu pot să merg, există perioade în care eu am prioritate și perioadele în care eu am prioritate e când apar, Jung zicea, sincronicitățile sunt modul vieții de a-ți spune da. Deci eu observ sincronicități. Merg în lift, se deschide ușa când ajung la lift, da? Ok. Sau se închide ușa în nas. Aha. Și Tu trebuie și prezent. trebuie să fii prezent, da? Trebuie să observi lucrurile astea. Da. Pentru ca să fii prezent, nu stai în supraanaliză, nu stai în explicații. Dar nici nu te duci în cealaltă zonă în care cauți sens în fiecare pleacă. Deci mă uit la lucruri din astea. Asta poate și om, orice. Orice. Și eu, un exemplu, o tipă care era potențial marea mea învățătoare, și eu a fost marea mea învățătoare, doar că în sens în care eu n-am observat. Eu mă duceam la dânsa la curs, știam cum arată, o intrat cu mine în lift, eu de 3 ori am închis liftul în fața ei, fără să realizez că eu nu închid, eu vroiam să apăs pe alt buton. Deci inconștientul meu îmi spunea foarte clar, șterge-o din gardă. Aha. Și exact așa se întâmplă cu noi cu toți. Eu nu sunt deosebită absolut cu nimic. Asta sunt așa niște detalii care aparent ne-am adus aminte de scenă din Matrița Neo când vede deja viu. Da, Întâmplător vede deja viu și el. da. Dar întâmplător nu există. Există un sistem de sincronicități. Lucrurile se întâmplă într-un anumit fel. Știți, se dau semne, ești pe drumul bun sau nu. Tot funcționează absolut diferit de cum eu am fost învățat. Adică asta Noi e... toți suntem învățați să funcționăm într-un anumit sistem. Pur și simplu. La sistemul ăsta, dar nu a fost dată? Da. Și cât e el? Tipo, Nu știu, conform hărții, ele sunt 9. eu pot... Ok. Eu pot să fac un rezumat. Adică tu vrei să spui că noi suntem într-un spațiu care se lăgește cu o viteză mare. Da. Adică nu e destul că galaxia noastră cu viteză mare se mișcă. Planeta noastră, ca așa, ea se mișcă. Și că e ca ea, să mișcă, da? Da, tot e mișcare. Și Absolut. asta e o viteză enormă și noi Da. fic pe vedea unde noi ne ducem. Da. Noi nu știm. Și noi când toate stelele astea acolo pe pământ se întâmplă mai scurt lucrurile așa cum ele trebuie să se întâmple și cum sunt prescris să se Există o ordine divină în toate. Natura este argumentul cel mai mare. Nimic în natură nu este dezordonat. Asta omul intervine cu mintea Da, și face omul- dezordine. Omul în natură. O natură. Care uita că e natură. Omul e natură. Corpul ăsta e natură. E biologie.
Așa, eu intuiesc că avem șansă noi să fim toată planeta. Așa și o să fie. Cetănii sunt multe deci se răscolește ceva în ultima perioadă, ultimii vreo 3 ani. Din 2020 se răscolește. Da? Foarte mult și asta prea începe a diviza și să vede agitația, să vede renașterea, n-am să mă tem cuvântul ăsta, nacismului. El este prea se vede și aparent apare acolo de el n-ar trebui Da. între oamenii care n-ar trebui. S-au prins foarte ușor oamenii ăștia. Eu mă tem să nu repetăm greșeli. Noi deja le repetăm. Tipa, prosta scriem tot din nou așa fixat? Da, da. Sau să ajungem din nou să Da. trădăm unul pe altul. Da, Nietzsche spunea, istoria se repete. El zicea, Dar eu spun că omul are creier. Tipa, și nu... n-are. Are, dar nu ajută. Omul a ajuns în ipostaza în care își folosește, știi, e ca mintea lui e un ChatGPT care lingușește permanent. Uh-huh. Înțelegi? Da. Și interesul este pentru mine acum, aici. Consumul, aici da. Bizeaua, Da. eu la două. Da. Există acum, de exemplu, în Chișinău, o companie de construcții care vrea să acopere un râu ca să facă un drum. Așa. Noi vedem ce se întâmplă cu apa în lume și inclusiv cu Nistru, cu Răutul, acum. Da. Acum. Și ei vor să acopere un râuleț micuț care apare n-are nimica. Dar acolo se îmbraște stoasă pe acel râuleț micuț. Țiganca se numește. Înțelegi? E ca ții un exemplu. Simplu exemplu. Noi nu mai vorbim de războiul din Iran, de războiul din Ucraina și multe altele. Am un gând, cred că o leacă mai idiochiat. Pare sau mulți dintre așa oameni nu înțeleg și pe Nu înțeleg. tipa, вообще, отчет nu. Pentru că acest ChatGPT din cap l-a lingușit și el are senzația că el le știe pe toate și le înțelege pe toate și că el face bine. E că e și cel mai grav, că el crede că el face bine. Și intră în dezacord total cu legile naturii. Și atunci ce face natura? Ne scutură. Elimină. Absolut. Dar ne scutură pe toți. Pe toți, dar e pentru, știi cum, pentru natură, faptul că tu ești foarte important și vorbești la podcasturi, e cumva absolut indiferent. Nu, eu cred. Eu sunt la comii у людей зуба. Da, pentru că legea liberului arbitru este legea primară pe care nu o încalcă nici Dumnezeu. Și noi o găsim în toate textele sacre, în toate tradițiile. E legea liberului arbitru. Tu alegi. Ai încercat asta să spui la feministe? Eu la toți. Să care mă acuză cu violență? Lasă-i. Da, eu știi. Gata. Proastă. Gata. Nu. Da, tu ești în alt context. Eu știu. Eu prost știu că eu n-o să fac nică, dar eu știu și... Scenariile vechi, ele nu mai funcționează. Dacă pe mine m-a lichid karma și am înțeles și asta cu... Da, pe ea. Ea ne переживаю даже. Da. Dar și de făcut tot asta. Deci iasă așa. Noi nici ne putem schimba. Cauza trebuie de conformat. Noi putem schimba foarte mult. Destinul nu este și nu a fost niciodată o linie fixă. Tu nu mai ai spus cu semnele să-ți dai de înțeles că e fix. Semnele îți dau de înțeles că tu ești pe drumul bun sau nu. Eu așa am spus. E cu deviere atunci. Da. Te duci, te angajezi, furi, dar furi cu sunt. Nu, gen... Așa. Te duci, te angajezi și nu mai furi. Deci stradă până acum ți-ai aruncat chiștoașele și părtiile, acum le vedeți. Categoric. Deci sunt lucruri foarte simple pe care noi le putem face. Cineva nu este de acord cu mine și eu îi dau dreptul să nu fie de acord cu mine. Necrezând despre el că e prost, încuiet și tot felul de alte lucruri. Nu, eu tot îl accept, dar... Pentru că Dar. nu, noi putem să ne jucăm în dezbateri. Noi putem să ne jucăm în dezbateri.
dar cu grijă și cu atenție față de sufletul lui. Eu, pentru mine asta este, de exemplu, acum. Foarte important. Și dacă pentru omul celălalt e mai important să ai de dreptate, ok. Știi care e ideea? Că numai prin dezbateri tu generezi multe forme de sensuri care poate să anine un om de ăsta negânditor și să-l facă să gândească. Absolut de Deci acord. asta Eu e unica n-am formă. nicio... nouă ne este dată limbajul, da? Care tot e un sistem de semne, apropo. Și în această structură de limbaj, singurul mod în care eu pot comunica este acesta, prin cuvinte. Și la nivel de sistem social, este important să comunicăm unii cu ceilalți. La nivel de sistem de familie este important să comunicăm unii cu ceilalți. Pentru că așa noi arătăm regulile de circulație. Iacteles. Da? Dacă le știm, asta încă trebuie să le știm. Sau le stabilesc dacă sunt cuplu. E că noi stabilim că ăsta e regulamentul circulației în acest cuplu. Sau la nivel de stat. Sau oriunde sunt. E greu asta. Leha. Eu m-am uitat comunicarea. Știi de ce oamenii rând de că nu pot comunica? Corect. Și asta se vede deodată cât de mare problema comunicării în esență între oameni. Da. Nu poate să și cauza războiului. Tapi turnul Babel. Noi fiecare vorbim și avem în vedere lucruri diferite, pronunțând așa maș cuvânt, nu? Să tu nu știi, turnul ăla este nu e despre limbă, e despre nivel de maiță? Este despre ta. Și sunt atât de încurcate limbile oamenilor, dar limbajul și gândirea, ele sunt corelate. Ok. De asta omul care are vocabular mai vast, el înțelege mai multe. Marian, nu vreau să Noi nu știm să Eu înțelege. nu dau nume, da. Asta a fost așa. Eu știu mulți oameni care nu știu. Da, sunt mulți care învăța pe de rost. Fi de rost, da. Și ei cunosc dicționarul și cam acolo se termină. Nativ nici nu știu dacă cunosc oameni care știu vocabular tare bogat al mult și o folosesc în genul Moldova, nu știu dacă sunt așa. Nu sunt așa oameni, sunt. Dar e vorba de plasticitate, e vorba de faptul că, de exemplu, eu nu pot să folosesc aici, în acest podcast, limbajul filozofic. Nu pot pentru că asta ar însemna că oamenii, pur și simplu, nu o să înțeleagă despre ce vorbesc. Și de cine îi întreb asta? Dacă eu pot să vorbesc, mai simplu. Și nu e numai despre mine. Sunt alții care au limbaj ingineresc foarte bun. Și au ca specializare sunt ingineri. Și ei, dacă încep să vorbească cu mine, mă pierd, că eu nu am cum să înțeleg. Dar asta e una. Dar mai grav este că noi vorbim, fiecare dintre noi înțelege prin libertate ce și vrea, fiecare dintre noi înțelege prin dragoste ce și vrea și se întâlnesc doi oameni pentru care dragostea înseamnă lucruri diferite, dar eu numesc dragoste. Da, asta e trebuie. Și de aici începe, de fapt, criza de comunicare. Da. Deci când noi spunem că noi nu știm să comunicăm, noi nu știm să facem, în primul rând, să creăm o definiție comună. Yeah. Ce înțeleg eu, ce înțelegi tu. Că validez procesul. Absolut. Îl presupui că e așa cum îl înțeleg eu, dar Da. el nu e deloc așa. Da? Da. Și asta mai ascunde sub două straturi de conștient și subconștient. Da. Și aici conștientizează una, dar și conștientizează așa. Pentru că tu zici dragoste, dai în vedere dragostea care ți-o dă mama. Da, ai Da. Nu tu anume, dar da? Și asta înseamnă că din partea celuilalt trebuie să vină tot timpul acceptare continuă, atenție continuă și nu știu ce. Poate nu știu celălalt, validare continuă, da, să-ți conțină emoțiile, crizele tale de isterie și nu mai știu de ce. În altă parte, celălalt consideră că dragoste înseamnă dă-mi pace. Da. Că eu mă ocup de Dar limite. consideră că e free. Da. În esență de apropiere. Da. Și asta se numește atașament anxios și Exact. detaș. Și să încete. Dar de fapt e definiția dragostei. Dragoste pentru mine înseamnă să am spațiul meu în care pot să creez. Pentru mine personal. De exemplu. Să creezi? Da. Spațiul meu în care eu pot crea fără ca să fiu deranjată. Pentru mine asta înseamnă manifestarea dragostei. Orice s-ar întâmpla, pentru mine dragostea nu lasă nimic imposibil.
німік. Джем. Da, Конечно, в итоге мы все там Дискиды. окажемся, все там, все это выровняется. deschide toate ușile. Да? Corect. De acord. Ну, а hai să răspundem asta. Și să vedem сейчас, încă când o să deschidem. Da, dar asta nu presupune, știi, mai există o chestie din asta foarte interesantă legată de oameni. Noi toți vrem nouă să ne fie ușor. Știi? Da, eu am înțeles. Și foarte mulți încep, de exemplu, să lucreze asupra lor pentru ca să nu există criză. Dar asta nu e posibil. Nu e posibil, pentru că te uiți în natură, natura moare. Mai ales la noi, unde încă sunt 4 anotimpuri, de breabă nu știu cum o să fie, dar încă sunt 4 anotimpuri și noi avem posibilitatea rară să vedem cum o plantă trece prin toată viața ei. Și care e diferența dintre noi și planta respectivă? În fața naturii noi toți suntem egali. Asta noi ne-am pus coroana și ne-am auto-intitulat că regii naturii. Vine un leu sau un urs și l-a terminat cu marele rege. Ты ничего пână e pe parte bine. Exact. Eu m-am prins la ideea că eu la 16 ani aveam pe bune convingere că internet o să schimbe lumea și eu trebuie cu internet. Și când am dat seama cât de mult asta au fost, fictiv. Să nasc generații întregi care convingerile sunt formate în așa fel că tu nu gata, tu cu cultură, ei sunt legați de cultura locală, absolut. TV-uri, absolut dezlegați. Și înțelegi că cât e de mare bariera de convingere. Asta o convingere. Da. Și sună foarte simplu. Eu nu sunt omul ăla care să iei ceva, tipa, Da. besplatno, ca ți iau convingere. Da. Și Da. îți faci așa de multe probleme în viață. Dar este definiții ale anumitor lucruri, da? Uite, Da. îți creează ție că harta asta. Și ele, mai scurt, toate greșelile și toate ieșirile și toate drumurile și toate ușile sunt acolo unde tu ești sigur despre tine că e ceva așa. Asta e cea mai mare iluzie. Când tu devii sigur că ea nu e așa, precis, tu nu vei sta. A pe acolo și mergi. Da, dar noi încolo și mergem. Sau când noi credem că ăsta e drumul. Și pentru toți cei care cred că ăsta e adevărul și ăsta e drumul, nu știu dacă v-ați rătăcit vreodată. Eu, de exemplu, m-am rătăcit într-o pădure. Și ceea ce se întâmplă este că tu ești absolut sigur că aici e ieșirea și mergi în cerc. Încet mergi. Da. Întotdeauna. Da, asta Cum se întâmplă asta, eu nu pot să-mi explic. Dar așa se întâmplă. Deci în rătăcire există o zonă în care tu pur și simplu te învârtești pe ceva șoc. și cum îți dai seama că nu e... La un moment dat te uiți în jur și începi să vezi că tu aici ai mai fost. A, tu trebuie să treci de vreo 30 de ori pe acolo. Cobagi. Da, mai ales dacă e noapte. Și că așa e cercurile vicioase din viața fiecărui om. Stai mai că eu aici am mai fost. În situația asta eu am mai fost. Și atunci ce recomandă Твои бы слова. specialiștii care sunt pe ieșire din păduri în care te rătăcești? Oprește-te. E așa zic, oprește-te exact în locul în care ești. Și încearcă să cauți ajutor. De acolo. Dacă nu, atunci oprește-te și calmează cel puțin. Pentru că altfel te învârtești în cel. Și asta se întâmplă toată viața mea. Ia că ți-i semnele. Надо că o să mă opresc. Nu, scris. Asta au fost... Bun. Eu pentru așa ceva și fac podcast. Bezprecedent. Și exact asta e cu bolul. Și eu cred că... Înțelegi? Fix așa, și oprești. Da, în general eu cred că noi, la un moment dat, moldovenii, noi toți moldovenii credem despre alți moldoveni că nu sunt pregătiți, dar noi suntem destul de pregătiți pentru asta. Da, și e fix invers. Mulți dintre cei care propun, n-aș propun. Da, și asta e adevărat. Așa, un pic de discernământ tot trebuie, știi? Dar seansurile apar atunci când noi ne oprim, nu atunci când noi alergăm. Și le-au hotărât că eu am nevoie de seansuri noi. Tu.
Ладно. Pentru că în momentul în care eu nu mă mai regăsesc, în momentul în care eu, și sunt foarte mulți oameni care sunt în situația asta acum, Ага. parcă toate lucrurile sunt bune, dar ceva lipsește. Sunt și așa oameni. Ну, о, așa, ok. Sunt ăștia care au pierdut ceva. Și ei tot nu... Sunt care au luat ceva. Sunt care au luat și tot una nu poate dormi liniștit noapte, vorba așa, da? E multă anxietate. Și toate astea sunt despre oprește și uite în care păduri te reheși. Și pe возможности nu produce daune la alții. Da. Și când stai în pădure aceea, nu este neapărat să omori tot în stânga și în dreapta. O să știți, familie de ce. Da. Mulțumesc. E...